Să se simplifice următoarea funcție booleană. Vom începe prin a scrie funcția x, z plus z pe lângă x negat plus x, y, care este egală cu x, z plus z pe lângă. Aici vom aplica legea absorpției. Iar din x negat plus xy vom avea x negat plus y, care este egal mai departe, desfacem paranteza, xz plus zx negat plus zy, care va fi egal cu, aici vom da factor cu un z, pe lângă x plus x negat, plus zy, care va fi egal cu x plus x negat va fi 1, deci vom avea z 1 plus zy, deci vom avea z plus zy, care este egal cu, vom folosi din nou legea absorpției și ne va da z. Iar acesta este simplificarea funcției.